Bună dimineața, prieteni! Am venit pe lacul Bicaz. Aici avem Forma Mobilul, Țipuța Mobilul, care face nazuri. Pe parcă ar conduce ea. Vladu, ce părere ai despre locul găsit aici pe Bicaz? Bueno. Avem aici gașca nouă, Dinu, Cipri. Salut. Fetele cu cuietele, Vericu care e cam rău, Arabela. Uite ăsta la mine aici! Ce ai făcut, mă, Cipri? Mi-am băgat și degetul. Bă, dar nu mai scap de cârlige, bă, băiatule. A stricat și geaca aia Columbia aia scumpă, nu? Da. Mamă, ăla nu este decât tăiat. Ce tăiat, mă? L-am prins. Deci avem 3 din alea de fasole mari, 3 conserve și am zis să le desfac. Eu scolăm pe picioare, nu? Opa! 5 stele frumos! Da, parizer ca la muștar avem. Ora 8, părăsind tabăra în căutarea șalăului. Am plecat aici cu pescari de renume. Ne aflăm aici pe lacul Bicaz cu Dinu și ne-am întâlnit cu prietenul nostru Bogdan de la Borsec, cel mai mare meșter între ale bărcilor și mare berar, brewer, cum ar zice englezul. Cipri, pescarul nostru, anglerul nostru principal din echipă, șeptarul, cum ar zice Van Dijk. Începem să pescuim. Am pus un turbo twister și am impresia că o să-i rup gura la șaleul acesta. Dau pe un gramaj mic, direct din buză. Nu mi-aș lua. E ca și cum dai un Mercedes GT la un începător. Bă, Mercedes poți să-mi dai. Auzi, dacă ai GT poți să-i dai. Poate înțepăm ceva, măcar un biban pe aici. Poate este noi aia care aducem masa în seara asta. Cum ar fi să-i trebuie plin? N-am intrat acolo! Cipri a prins o mizerie de biban. Opa! M-a prins din ușa lui, ești nebun. Hello guys, I want to present our luxurious kitchen. Luxurious. We have our guide here, Arabella. Come, present us the kitchen. Here we are together. We have to film here the making of. Oh, very cool. A sărit după, avem aici niște cockschinken. Very good. Acum vine și The bar? The bar. știi cumva unde The boys at the bar?
I want to put it on the camera. Somebody stole my wet wipes and I want them back. Nu știu, s-a luat? Opa! Did you hear me? At our event we have our private chef. He, tell something about this dish. We need the right equipment. In the kitchen, we are not allowed to wear anything else. Decât saboți. Se mai poartă și saboți. A very secret recipe From the great nations. of We say at Slănina ham. Be careful. Wow, Be wow. careful. Tu sigur nu-i cu vrăjeală că prea amestecim. Bă, cu vrăjeală ia un pic. My life, my life. Mergem așa frumos. Ce faceți nebunilor? Ah. Da, mă, e rău la camping aici. Dai nasol. Ah. V-a pupat. E, fule. Are 7 metri. După sonarul meu pe care mi-am pus sonda în apă. Ce motor ai, băiatul? Motorul în cal putere. Suntem aici la mare înotător. Suntem aici cu Avram Iancu, care traversează Dunărea de la izvorâre până la vărsare. Uitați-vă la el. Da, așa. Dar le zicem discat. S'il te plaît. Nu e s'il vous plaît. S'il vous. Te rog pe tine, vă rog pe voi. Da. De la Uite ce jeans am făcut păță. acest gen. Mulțumesc. Ça va? Bine. De aici. Ciprian ca se Se chinuie. leagă de aici. Pune-ți aripioara la adâncime. Hop. Împingeți un pic supul. Hop, Aliciu. Să nu dați, să vă dați șlapii jos. Dar eu merg cu ăștia, nu pe cu ăștia. Șlapănii. A, stai că mi se pune un cârcel. Stai puță, puță. Stai mai, calmează-te că... Poziția pe sup, așa, crăcănel. Ăsta îl bagi în apă, drept. Și împingi în față. Dar știi că... Cu apa vie. De ce bea cervul apă vie? Ești bine? O, dă și mie o gură de bere. Pe Robic aici cu caiacul. Bere la bodul servește cu o bere. O boducale. Opel accident. N-ai adus drona, este? Bă, că trăgeam niște cadre acum. Ce fac ăștia acum pe Poiana? Ce fac? Cea mai mare sanie. Păi da, e la fiile drept, știi? Da, da, la fundata. Ce zici, Vericeală? Cum este? Cum Cum este la camping? Este bine. Ia zi, pâță. E Ce super. faceți, mă, reburilor? Ce faceți, mă, reburilor? M-am roșii caracu, ce să vă zic? Sau mi se pare așa? Ceafa noastră. Ceafa lui. Tu preferata. Băi, Spielberg. Berică, berică, berică. Opa, așa. Berică, berică. Neața. Aici avem cafea. Puternic. Cafea pe caiman. Sunt foarte supărată pentru că puțul pleacă la pește. Mie nu-mi place deloc când pleacă la pește fără mine ca să-i dau clasă. Da. Deci, doamnelor și domnilor, primul pește al Ciprian. Da, da.
Îmi cer scuze, nu? Sau cum se zice? Ne cerem scuze la acest biban prins de Ciprian. Hello. Îl avem pe Flavius Nedelcu, Discovery Channel Țapinarii, aici cu caiac, motor de 2 cai, putere. Să se vadă numele Frecăței. Ne ajunge toată noaptea. Uite, se pregătește marele Ceaunescovici. Face cu ceva fasole de la Lidl. O să o băgăm în ladă la Rodică. Asta... Prima oară. Deci, de la Pescobar. Ou sau găina? I-am zis Ceapa pe sau că- cârnață? Eu am stat numai la beții și la ceaune. De când cu nou șampon nașii, poți să te speli pe cap acolo unde te piși. De unde este acest șampon? L-am găsit pe malul apei. Mamă, sexy car wash. Are 1.000.000 de filmări, nu o să stea să le editeze. Lasă-mă să te ating. Merge ăsta, Hai că aveți și băieți la chestii. dar nici n-avem nevoie. Motanu in the house. Uite, pățule, ce te așteaptă aici, dăm aici unul. Da. Aici Uite cum a plecat ăsta Heracule, lasă-mă Da, dracu. plec. A părut că am dat foc la 40 de hectare de pădure. Dimineața ne aflăm în ultima zi. 2 cuvinte pentru vlog. Please subscribe and share. Mi mai băute n-ai. Suntem la finalul acestei expediții cu cortul. Vrem să luăm un testimonial lui Bogdan. Ce părere aveți despre excursioara noastră de 3 zile? o excursie, un camping corect. Cum a fost, Civri? S-a băut, dar s-a și mâncat. Biban corespunzător. Nebun. Cam asta a fost Bicaz Lake. Pe tura viitoare